nu sunt de obicei învățat să am microfoanele prea sus, că îmi încurcă câmpul vizual. Seara aceasta, în primul rând, am un cuvânt pentru surori, fete, bunici, mame. Gândul meu este din Rut, așa un salut. Știți că noi nu suntem dintre iudei, noi suntem dintre neamuri. Și sunt câteva femei în Biblie care, prin atitudinea lor, prin caracterul lor, Dumnezeu și-a arătat îndurarea, și-a arătat favoarea față de ele și ele au devenit partea planului și a poporului lui Dumnezeu. De fapt, ele au fost întotdeauna acolo, dar, să spunem așa, au devenit vizibile ca partea planului. Una dintre ele este Rut, care la un moment dat în Scriptură spune că la un moment de criză din viață, când îi murise soțul, când îi murise cumnatul, stau de vorbă 3 femei în drum și soacra spune: mergeți la poporul vostru, eu merg la poporul meu, fiecare cu treaba lui. Și femeia aceasta își ia un angajament și spune așa: nu sta de mine să te las, încotro vei merge tu, voi merge și eu. Poporul tău va fi poporul meu și Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Nimic, facă în Domnul ce va vrea. Observați, ea, o păgână, face referințe la Dumnezeu. Nimic nu mă va despărți de tine decât moartea. Dumnezeu din cer se uite la cuvintele acestei femei și mai târziu o găsim ca parte a neamului Domnului Iisus Hristos. Când ea se întâlnește cu viitorul ei logodnic și soț, la un moment dat acesta îi face o urare și o binecuvintează cu aceste cuvinte. El, un iudeu credincios, cu o bună mărturie, îi spune aceste femei dintre neamuri: Domnul să-ți răsplătească ce ai făcut, plata să-ți fie deplină din partea Domnului Dumnezeului lui Israel, sub ale cărui aripi ai venit să te adăpostești. Expresia aceasta, sub aripile căruia ai venit să te adăpostești, este o expresie similară cu cea a unui om care intră în legământ cu Dumnezeu, adică el se adăpostește sub aripile lui Dumnezeu. Vă aduceți aminte, Domnul Iisus face referința aceasta și spune că el ar fi vrut să ocrotească cetatea Ierusalimului cum ocrotește o cloșcă puii ei, și noi știm cum face lucrul acesta. În seara aceasta, să știți că avem o surpriză pentru surori, am o surpriză și eu pentru surori, să fiți foarte atente la mesaj, pentru că la urmă o să dați examen. Asta era surpriza. Fratele Marcel a zis să am 6 întrebări, 3 de aprofundare, 3 de aplicare, și dacă o să treceți examenul acesta, noi o să vă declarăm niște femei care se tem de Domnul și atunci o să vă puteți fi lăudate. Că așa spune, femeia care se teme de Domnul va fi lăudată. Noi vă apreciem pentru ceea ce sunteți. Nu știu, în ce zi aveți grupurile de casă? Întrebările sunt pentru grupurile de casă, v-ați dat seama că a fost o glumă, da? În ce zi aveți grupurile de casă? Marța, miercurea, până marți, miercuri, începând cu seara aceasta, aveți o temă de casă în fiecare seară sau în fiecare dimineață să citiți Cartea Filipeni odată, așa, la o singură lectură, vă luați timp și citiți, pentru că mesajul din seara aceasta o să fie din întreaga Carte Filipeni. De ce am ales modul acesta de a transmite mesajul acesta? Este pentru că uneori, privind la un text, este ca și cum ai lua un detaliu dintr-un tablou, te uiți foarte insistent la detaliul acesta, dar pierzi cumva privirea tabloului în ansamblu, pierzi frumusețea tabloului. Și noi luăm versete din Filipeni, de exemplu: pentru mine a trăi este Hristos și a muri este un câștig, îl folosim, sau alte versete: bucurați-vă în Domnul, totdeauna zic chiar bucurați-vă în Domnul, totdeauna, iar zic bucurați-vă. Spunem versetele acestea și nu vedem întregul tablou al cărții Filipeni. În seara aceasta vreau să vorbesc, să medităm câteva momente la ceea ce înseamnă bucuria în viața noastră și care pot fi, am identificat 3 vrăjmași ai bucuriei. Credeți dumneavoastră că bucuria este așa un element natural al vieții noastre? Ați observat că oamenii atunci când vin se bucură așa, spune: "Oh, mama, de când așteptam să te văd, tata, domnul doctor, ce mă bucur că te văd, de-abia m-am așteptat să vin pe lume." M-am zbătut acolo în spațiul acela strâmb, nu?
Sau când moare cineva, spunem, slavă Domnului, a murit, ne bucurăm că s-a dus. Nu. Ați observat că prima și ultima experiență a vieții nu e plină de bucurie, ci de lacrimi. Când venim pe lume, noi plângem, alții se bucură. Când plecăm din lumea aceasta, există o întristare. Chiar Domnul Iisus spune, sufletul meu este cuprins de o întristare de moarte. Deci ce vreau să vă spun este că bucuria nu este neapărat un element care vine în mod natural. Noi ne bucurăm de anumite evenimente, de anumite vești bune, de anumite momente, stări, dar în mod natural noi nu neapărat suntem bucuroși, altfel nu aș vedea de ce bucuria este o poruncă. În Filipeni spune bucurați-vă totdeauna în Domnul și parcă are impresia Pavel că o ratat ceva și spune iară zic, bucurați-vă. Bucuria de asemenea, în meditația mea, mi-am dat seama că nu este roada naturală a noastră. Bucuria este roada Duhului Sfânt, este rezultatul prezenței lui Dumnezeu în viața noastră. Atunci când noi trăim stări, și o să vedem seara aceasta, sau momente în viața noastră în care noi spunem, dar n-am niciun motiv să mă bucur, atunci există ocazia extraordinară ca Dumnezeu să producă bucuria Lui supranaturală în noi. Ați citit vreodată sau ați studiat fericirile? Da? Ați observat că fericirile acestea sunt paradoxale în ele însele. De exemplu, spune acolo ferice, da? E un cuvânt diferit, binecuvântat este, ar fi mai bine spus acolo, ferice de cei ce plâng. Cum adică ferice de cei ce râd, nu de cei ce plâng? La noi fericiți sunt oamenii care râd, dar fericirea aceasta spune ferice de cei ce plâng. Și te gândești, e un paradox asta, nu se poate, adică să plâng și să fiu fericit. Și spune partea a doua, îți explică, pentru că ei, există o fericire acum prezentă, dar există o fericire care e garantată și în viitor, pentru că ei vor fi mângâiați. Ferice de cei flămânzi și însetați după neprihănire. Și noi câteodată așa, nu știu cum sunteți dumneavoastră, eu mă văd așa de gol, mă văd cu o sete așa de mare după Dumnezeu, tânjesc după plinătatea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu spune, acum ești fericit, că nu ai. Și eu mă gândesc, dacă aș fi ca ăla sau ca ăla, și zic, eu sunt sărac. Și Dumnezeu zice, dar acum ești binecuvântat. Pentru că acum sunt toate în condițiile ca să fii fericit din fericirea care ți-o dau eu. Roada Duhului, spune în Galateni Apostolul Pavel, dimpotrivă este dragostea, bucuria, a doua roadă. Nu știu dacă ele sunt diferite ca valoare, dar ordinea în care sunt puse este importantă, cred eu. Ce ne poate fura bucuria? Apostolul Pavel își începe epistola și spune, Pavel și Timotei, robe al lui Iisus Hristos, către toți Sfinții lui Iisus Hristos, care sunt în Filip împreună cu episcopii, diaconii, spune, har vouă și pace de la Dumnezeu, Tatăl nostru și de la Domnul Iisus Hristos. Prima condiție a fericirii noastre este să înțelegem că ceea ce suntem noi, că ceea ce trăim noi este o stare de har, de favor nemeritat. Vă aduceți aminte, cea mai frumoasă ilustrație a harului lui Dumnezeu este în cartea Estera, în care tot poporul este într-o criză, vine o poruncă și va fi moarte peste poporul lui Dumnezeu. Și verișorul ei spune Esterei, trebuie să te duci la împărat și să mijlocești, pentru lucrul acesta te-a pus Dumnezeu acolo. Și Estera știți ce spune? De 40 de zile nu m-a chemat regele. Și tu știi că de când a fost atunci tentativa aceea de asasinat, nimeni nu are voie să intre la el în curtea interioară fără aprobarea lui. Dacă mă duc, îmi risc viața. Și în ziua în care Estera merge, după 3 zile de post, spune că împăratul i-a întins un toiag de aur, toiagul lui împărătesc. Și acesta știți ce a fost? Un act care a arătat favoarea împăratului față de Estera. Când împăratul îi spune, ce vrei, Estero? Chiar jumătate de împărăție, dacă vrei, ea îți va fi dată. Și ce spune prin lucrul acesta? Că el are de gând să arate o mare favoare în orice cerere. E un cec semnat în alb. Acum, când Pavel spune har vouă și pace de la Dumnezeu Tatăl nostru, Apostolul Pavel vrea să ne spună, viața creștină este un cec în alb pe care Dumnezeu ne-l dă. Gândiți-vă, Biblia spune în Efeseni că Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii. Ce calități aveați înainte de întemeierea lumii? Ce calități muzicale, ce calități spirituale aveați?
Ce fapte bune aveați atunci? Ce merite aveam? Niciunul. Și spune, Dumnezeu ne-a ales în Hristos înainte de întemeierea lumii. Știți ce înseamnă asta? Că e favoarea lui Dumnezeu. Dacă noi putem fi bucuroși, dacă putem fi fericiți în lumea aceasta, să știți că e un act de favoare din partea lui Dumnezeu. Dacă o să citim alte epistole, o să vedeți că sunt oameni care încearcă să fie foarte riguroși, foarte religioși, care încearcă să-și impună tot felul de reguli și Apostolul Pavel e foarte dur față de ei. Mă refer la epistola către Galateni, bisericile din Galatea, și le spune secretul roade acestea bucuriei este să umblăm cârmuiți de Duhul Sfânt. Ce ne poate fura bucuria? Bucuria aceasta vine de la Dumnezeu, am văzut, dar sunt totuși împrejurări care ne pot fura bucuria. Apostolul Pavel spune biserice și biserica era întristată de câteva împrejurări care era atunci în viața Apostolului Pavel și a colaboratorilor săi. Ce se întâmplase? Vă aduceți aminte în Cartea Faptele Apostolilor, Apostolul Pavel spune, eu trebuie să merg la Ierusalim. Și toată lumea plânge efectiv în jurul lui și spune, Pavele, nu te du la Ierusalim că o să suferi. Știți ce spune Pavel atunci? De ce îmi rupeți inima? Eu nu sunt gata numai să merg să sufăr pentru Domnul, eu sunt gata ca să și mor pentru Dumnezeu meu. Ce ne spune Apostolul Pavel, și el ajunge la Ierusalim, este închis, este dus până în fața regilor și de acolo din închisoare biserica din Filipa aude de el și îl trimite pe Epafrodit ca să-i ducă un dar așa din partea lor. Epafrodit se îmbolnăvește și biserica află. Cineva vine cu un zvon că Epafrodit ar fi fugit poate cu darurile acestea din moment ce nu s-a întors. Și toată tensiunea aceasta, biserica aceasta este lipsită de bucurie. Ce o să se întâmple cu Pavel? De ce nu mai vine Epafrodit? Ce se întâmplă cu noi? Au venit niște învățători acolo și le predica că trebuie să devină iudei creștini, nu numai creștini, să fie și evrei. Acum gândește-te că ai fost parte dintr-o biserică, ai lucrat la biserica aceea, știi fiecare persoană care s-a întors prin tine la Domnul și deodată în biserica aceea știi că au venit niște oameni ultralegaliști și au pus mâna pe ea. Cum te-ai simțit față de ei? Te simți responsabil față de ei. Împrejurările ne pot fura bucuria. Poate seara asta stai și spui, frate, dacă ai ști ce împrejurări sunt în viața mea, atunci, să știi, chiar mi-a dat dreptate că n-aș avea de ce să mă bucur. Eu nu știu împrejurările care sunt în viața ta, dar eu știu care este Dumnezeul împrejurărilor care poate fi în viața ta. Și un lucru care face Pavel atunci că se uită la împrejurările din care sunt în viața lui, el primul lucru care îl face, privește toate împrejurările acestea dintr-o anumită perspectivă, din perspectiva împărăției lui Dumnezeu. El se uită la biserica aceasta și spune, mulțumesc lui Dumnezeu pentru toată aducerea aminte care o păstrez despre voi, zice, în toate rugăciunile mele mă rog pentru voi toți cu bucurie. Adică oamenii aceștia aveau o problemă, frate Pavel. Ei erau acolo cu niște oameni foarte legaliști care întorcea de la Hristos, la tăierea împrejur și tu spui, eu mă rog pentru voi toți cu bucurie. Dar el spune mai târziu, știi de ce mă rog cu bucurie? Pentru că eu sunt încredințat. Știu că ce am încredințat lui Dumnezeu, El poate ca să păzească. La un moment dat spune Apostolul Pavel într-o experiență de-a lui, că zice, m-am dus în Efes și am găsit o ușă largă pentru cuvânt, dar zice, am aflat că a fost un om bolnav, un colaborator de-a meu. Am lăsat ușa aceasta larg deschisă și m-am dus să-mi caut omul. Ați fi de acord ca să știți că există o ușă mare pentru cuvânt și fratele Marcel lasă ușa asta largă pentru cuvânt și se duce să caute un colaborator bolnav? Ce zice? Frate, mântuirea oamenilor e importantă. Cum ai putut să lași așa ceva? Însă știți ce e interesant? Apostolul Pavel știe un lucru. Știe că Dumnezeu ce deschide, nimeni nu închide. Și ce închide Dumnezeu, nimeni nu deschide. Vă aduceți aminte, în cartea Apocalipsa spune acolo, iată ți-am pus înainte o ușă deschisă, spune unei biserici, pe care nimeni nu poate închide. Știți de ce nu poate să o închide nimeni? Pentru că cheile, inclusiv a locuinței morților, știți unde sunt? În mâna Domnului Iisus Hristos. Dragii mei, dacă privim viața în care orice împrejurare din viața noastră, cheia împrejurării o are Domnul Iisus Hristos, ai de ce să te îngrijorezi?
Apostolul Pavel trăia niște limitări, era pus în închisoare și el spune, știi ce, limitările astea în care mă găsesc mai degrabă lucrează la înaintarea Evangheliei. Împărăția lui Dumnezeu, perspectiva aceasta împărăției lui Dumnezeu este extraordinară. Știți, noi câteodată ne pierdem bucuria pentru că noi privim viața asta într-o perspectivă foarte terestră. Gândiți-vă la lucrurile care le cerem, gândiți-vă lucrurile la care ne frământă, gândiți-vă lucrurile la care visăm. Apostolul Pavel, știți ce îl frământa și la ce visa? El spune, de afară lupte, dinăuntru, zice, mă macină, mă arde gândul pentru bisericile lui Dumnezeu. Spune el la un moment dat, cine cade în păcat și eu să nu ard? Omul acesta trăia pentru împărăția lui Dumnezeu. Asta era dimensiunea vieții lui. Pentru el, realitatea asta, am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Era foarte, foarte vizibil. Dragii mei, când suntem în împrejurări care ne-ar putea face să ne întristăm, să ne pierdem bucuria, e o întrebare, ce vrea Dumnezeu din împrejurările acestea? Noi înșine, săptămâna asta am trecut pe niște împrejurări foarte ciudate. Dar știți ce am văzut? Pe Dumnezeul împrejurărilor? Și fiecare împrejurare mi-aducea aminte de o situație din Biblie. Și am zis, asta este ca să înțeleg mai bine pasajul de acolo. Ca să înțeleg mai bine ce zice Dumnezeu acolo. M-a trecut Dumnezeu și eu sunt mulțumitor prin toate experiențele prin care am trecut. De exemplu, am înțeles mai bine ca niciodată săptămâna aceasta ce înseamnă un om să fie calea. Cineva care îți deschide lucrurile, care vorbește cu oameni care se duce și îți rezolvă toate problemele și tu mergi liniștit, cu toate lucrurile pregătite mai dinainte. Și am zis, așa e Iisus în viața noastră. El este calea. El ne deschide calea. Dragii mei, în împrejurările în care ne găsim, știți ce ne mai poate ajuta? Să fim plini de bucurie și de optimism, faptul că știm că intențiile lui Dumnezeu sunt bune. Spune Apostolul Pavel, sunt încredințat în 1:6 că acela care a început în voi această bună lucrare o va duce până la sfârșit sau o va isprăvi în ziua lui Iisus Hristos. Zice, este drept, este corect să gândesc astfel despre voi, fiindcă vă port în inima mea. Și spune, mă rog ca dragostea voastră să crească tot mai mult în orice cunoștință și pricepere. Apostolul Pavel spune, eu știu că Dumnezeu are intenții bune pentru viața mea. Ai fost vreodată cuprins de îndoiala aceasta? Oare lucrul acesta este spre binele meu? Drama aceasta sau perioada aceasta sau ziua de azi poate fi spre binele meu? Romani 8:28, același Apostol Pavel spune, pe de altă parte, adică există o parte care ar putea fi cam nasoală în viață, da? Dar spune, și poți să gândești într-un anumit fel, dar deodată spune, dar pe de altă parte, da? Pe de altă parte, trebuie să fim conștienți de un lucru, că toate lucrurile lucrează, ăsta e un cuvânt foarte important, împreună. Și noi câteodată primim o secvență din tabloul vieții și spunem, sunt foarte nefericită, sunt foarte nefericit. Dragul meu, așteaptă că încă nu s-a terminat de scris povestea. Are unul din cântăreții României, cred că Florian Piteș, are o melodie foarte interesantă care spune, ține minte, sfârșitul nu e aici. Adică povestea continuă. Că dacă spui, asta e ultima parte a poveștii, atunci s-ar putea să sune nasol. Dar dacă spui, ok, aici suntem, dar povestea continuă, Dumnezeu încă scrie povestea mai departe. Dar Pavel cumva asta spune în capitolul 1, dacă Dumnezeu scrie povestea, lucrurile sunt mai bune. El, știți, el e în închisoare și spune, am în câteva zile procesul și procesul acesta, și o spune așa zâmbind, s-ar putea să fiu condamnat, s-ar putea să mi se dea drumul, 50-50. Cum ai fi să știi că ai a doua zi procesul și s-ar putea să fie moarte sau viață? N-ai fi un pic stresat? Ai putea să dormi? Apostolul Pavel poate să doarmă. El spune, eu am o încredințare. Am o încredințare că o să trăiesc pentru voi. Și zice, și dacă ar fi să mor, pentru mine moartea este un câștig. Dacă reușești să ai
o mentalitate, de acum o să trecem la capitolul 2, corectă, poți să te bucuri. Când eram adolescent, eu până la 18 ani am fost sub perioada comunistă, dar la un moment dat cineva a zis de faptul că poți să te bucuri, comuniștii aveau o strategie. Te chemau la ei, te arestau și câteodată nu știai de ce te-au chemat. Îți vinea citația acasă, nu te lua, îți vinea mâine să te prezinți la sediul securității și asta nu suna bine deloc. Nu știai dacă te întorci, când te întorci și cum te întorci. Nu știai dacă te bate și te întreabă sau te întreabă și te bate. Da? Și nu știai dacă mai vii acasă. Sau dacă mai vii vreodată. Deci era o mare incertitudine. Și câteodată, ca să creezi o anumită stare, chema așa punctual din biserică câțiva la securitate. Ceilalți se întrebau de ce l-au fi chemat, ce au făcut. Știți, și se crea așa o stare de foarte mare nesiguranță. O altă strategie care o aveau este că te chema și te lăsa să aștepți câte 2, 3, 5, 10 ore, pur și simplu stăteai acolo, cu singur sau cu câțiva. Și nu știai de ce te-au chemat, ce intenție au, nu-ți dădeau de mâncare, la apă sau la baie, așa, dacă exista bunăvoință, te riști să spui ceva, poate te mergi la baie, de aici și o bătaie între timp. Și în perioada aia, oamenii, dacă erau împreună, se întrebau, de ce nu fi chemat aici? Dar ei urmăreau toate lucrurile astea. Și într-un moment de acesta, povestea cineva, câțiva creștini au fost chemați la securitate, toți erau foarte agitați, o oră, două, tot povestea, mă, de ce nu a chemat ăștia? Unul dormea acolo foarte liniștit. Și îl întreabă, vine cineva și zice, hei, ce s-a întâmplat? Zice, tu de ce ești aici? Zice, nu știu, m-a chemat ăștia, m-a trimis sectoristul acasă să vină să mă prezint la securitate. Zice, dar tu știi de ce te-a chemat? Zic, nu știu. Zice, eu mă simt curat. Zice, și de ce dorm? Păi zice, eu sunt foarte obosit. Și zice, dar tu n-ai nicio problemă? Zice că te-o chemat. Nu, zice, astea sunt problemele lor, nu sunt problemele mele. Dacă m-au chemat, ei au probleme, n-am eu probleme. Știți ce ne spune omul acesta? Că el avea o mentalitate diferită. Trecem la capitolul 2. Filipeni, capitolul 2. Nu o să facem toată cartea, dar Filipeni, capitolul 2, un capitol care, dacă ați citit cartea Filipeni, îi prin cuvintele acestea. Să aveți în voi gândul care era în Hristos Iisus. Ceea ce îți poate fura bucuria din viață dacă n-ai o mentalitate corectă. Vă aduceți aminte din Vechiul Testament. Mentalitatea importantă. Poporul Israel ies din Egipt, vede minunea lui Dumnezeu, se desface Marea Roșie în două, trec ei, mor egiptenii și Dumnezeu le spune, vedeți egiptenii aceștia azi? Foarte interesant, foarte precis, spune, nu, pe ăștia, alții o să mai vedeți, dar pe ăștia nu o să mai vedeți niciodată. Da? Și așa se întâmplă. Și oamenii aceștia merg și ajung la Iordan, trimis 10 iscoade și se întorc 10 iscoade înapoi. 12 iscoade, rectific. 10 iscoade spun așa, e o țară binecuvântată, curge într-adevăr lapte și miere. Vă spun că nu știu cum curge lapte și miere, am văzut recent țara aceasta, e o țară plină de pietre. E plină de pietre. Am întrebat ghidul, domnule, zic, cum curge aici lapte și miere? Știți cum curge lapte și miere? Dacă binecuvântează Dumnezeu. E o țară atât de dependentă de ploaie. Am vizitat-o anul acesta și spunea ghidul, de 7 ani nu a mai plouat, așa de mult cum a plouat anul acesta. Toate era verde. Zice, vedeți verdeața asta? Asta o vedeți voi acum, dar noi nu vedem tot timpul anului. Deci țara asta e binecuvântată dacă cade ploaia peste ea, dacă roa importantă se cadă acolo. Așa de dependente de apă. Și oamenii aceștia se duc și spune, cu adevărat e o țară unde curge lapte și miere. Dar 10 spune așa, există o problemă, sunt niște anachim, niște oameni foarte mari și puternici, cu cetăți întărite și nu îi putem birui. Cei doi, dacă ați citit cu atenție și ce zic, cu adevărat, sunt oamenii acolo, dar Dumnezeu este cu noi și putem să-i batem. Știți ce face diferența între 10 și 2? Modul cum gândesc. Toți au văzut țara, toți au acceptat că e o binecuvântată, toți au acceptat că există o luptă de dus pentru țara aceasta. Dar mentalitatea era diferită. 10 spunea, noi suntem pierduți în lupta aceasta, 2 a zis, noi suntem
învingător. Știți cine a cucerit țara? Cei care au avut mentalitate diferită. Câteodată mentalitatea ne împiedică să ne bucurăm. Problema care o avem noi, de exemplu pocăiți, eu vorbesc în dreptul meu, care avem așa o moștenire, să spunem, religioasă, pe care o să vedem în capitolul 3, care și asta ne poate împiedica să ne bucurăm, este că noi moștenim și o mentalitate de a fi. Și câteodată spunem, păi da, așa au crezut părinții mei, așa cred și eu. Și din mentalitatea aceasta și ce lipsește, cel mai important lucru? Schimbarea. Transformarea minții. Pentru că Apostolul Pavel spune singurul mod în care se poate preface un creștin, să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre, prin transformarea modului de a gândi. Noi câteodată ne lipsește bucuria pentru că noi nu ne schimbăm. Eu sunt supărat, sunt în situația asta și singurul lucru care ar trebui să mi-l schimb este modul meu de a gândi. Spune să aveți în voi gândul care era în Hristos Iisus. Știți, gândul acesta de care ne spune care era și în Hristos Iisus e asociat cu niște condiții foarte dificile. Spune el, măcar că era Fiul lui Dumnezeu, n-a crezut că ca un privilegiu, ca un lucru de apucat, spune traducerea Cornilescu, să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a smerit. A ascultat de Tatăl Său, s-a făcut ascultător, observați forma reflexivă, el a hotărât să asculte, s-a supus, a suferit până la moarte și încă o moarte extrem de dureroasă. Foarte interesant că noi acum nu suntem deocamdată, nu avem ocazia asta să suferim ca și Domnul Iisus pentru crezurile noastre, dar suferința poate fi altfel. De exemplu, amintea la timpul de închinare de femei care suferă datorită soțului necredincios. Ce spune Biblia lor? Că dacă nu asculte de cuvânt, să aibă un mod de comportare, să-l asculte, să-l câștige fără cuvânt. Hristos ne-a câștigat și prin cuvinte, dar ne-a câștigat și prin modul lui de a se comporta fără cuvinte. Nu sunteți emoționați când vă uitați la Hristos, când ne uităm la Hristos și vedem cum suferă pe cruce și spunem asta, da, cu demnitate, cu ascultare față de Dumnezeu, cu conștiința asta că nu-i victima oamenilor, ci partea planului lui Dumnezeu, când Pilat îi spune, tu nu știi că eu am putere? Domnul Iisus știi ce spune? Aici e unul mai mare ca tine, stai tu liniștit. N-ai nicio putere asupra mea. Când oamenii îl scuipă și îl jignesc și îl luminesc în ultimul hal, și ce spune el? Iartă-i că nu știu ce fac. Cum a putut să zică lucrul acesta? Pentru că el a avut un mod de gândire diferit. Și noi suntem chemați să avem modul lui de gândire. Știți, câteodată știu că la servicii sau la școală n-aveți condițiile cele mai bune, aveți profesori, șefi dificili, poate parteneri de viață, te poți bucura atunci? Dacă ai mentalitatea potrivită, Apostolul Pavel spune, dacă ai gândul care era și în Hristos Iisus, poți să te bucuri. În Filipeni, capitolul 2, spune în felul acesta, nu faceți nimic din duc de ceartă sau din slavă de șarte, din înălțarea imaginii de sine, ci în smerenie fiecare să privească pe altul mai presus de el însuși. Sau mai târziu spune, faceți toate lucrurile fără comentarii și fără ezitări, ca să fiți fără vină și curați copii al lui Dumnezeu, fără vină în mijlocul unui neam ticălos și corupt, în care străluciți ca niște lumini în lume sau ca niște stele în univers. Mentalitatea Domnului Iisus a fost aceasta, să audă vocea lui Dumnezeu, să înțeleagă planul lui Dumnezeu și să urmeze planul lui Dumnezeu. Ce ne poate împiedica din capitolul 2 ca să ne bucurăm este că nu umblăm în gândul care era și în Hristos Iisus.
Capitolul 3 începe așa, foarte interesant, se termină capitolul 2, spune: încolo, frații mei, bucurați-vă în Domnul. Zice, mie nu mi-este greu să vă scriu aceleași lucruri, iar vouă vă este de folos. Asta cumva v-am mai spus să vă bucurați și nu mi-e greu să vă mai spun să vă bucurați. Nu mi-e greu să vă spun să vă bucurați. Spune așa: păziți-vă de câinea aceea, păziți-vă de lucrătorii aceia, păziți-vă de scrijilații aceia. Și în versetul 4 spune așa, sau 3, că cei tăiați împrejur suntem noi care slujim lui Dumnezeu, plini de Duhul lui Dumnezeu, care ne lăudăm în Hristos Iisus și care nu ne punem încrederea în lucrurile pământești. Și el spune, dacă cineva ar avea ocazie să se laude, să se încreadă în lucrurile pământești, eu și mai mult. Și zice, eu sunt evreu. Părinții mei au respectat cu privire la mine ce spune legea. Sunt din neamul lui Beniamin, adică din neam regesc, din neamul lui Saul. Eu sunt un om care a fost foarte dedicat lui Dumnezeu. Sunt un om care, dacă îmi spuneai ceva să respect, eu respectam la litera legii, la virgulă. Eram foarte plin de râvnă. Zice, așa de mare pasiune aveam pentru religie, încât eram gata, dacă unul era de altă părere, să-l prigonesc. Și știți cum numește lucrurile acestea? Lucrurile pământești. Noi numim lucruri pământești banii, mașina, telefonul, faima. De el știți ce numește aici lucruri pământești? Moștenirea lui religioasă. Acum dumneavoastră nu aveți argumente de felul acesta în comunitatea dumneavoastră. Dar eu am auzit unii, băi, eu sunt de 20 de ani pocăit, sunt de 40 de ani și tu mă înveți pe mine? Știți cum ar spune Apostolul Pavel? Lucruri pământești. Nu? Ca asta spune. Lucrurile care eu mă mândream, chiar din punct de vedere religios, le consider niște lucruri pământești. Spune, le-am socotit și le socotesc ca pe un gunoi. Ca pe un gunoi. Ce ne poate fura bucuria în viața aceasta este să trăim un creștinism al lucrurilor pământești. Să ne fure oamenii cu o falsă spiritualitate viață. Să vină cu reguli. Dacă faci lucrul ăsta sau dacă porți asta sau dacă ții asta. De exemplu, aud biserici care spune, auzi, cina Domnului, dacă vrei să fii spiritual, trebuie cu azi în Domnului, cu must sau cu vin unii. Aici sunt părerile împărțite. Și am o întrebare serios. În ce verset ați găsit lucrul acesta? Dar îi pun atât de multe. În genunchi, Domnule, numai în genunchi, dacă e cina Domnului, aia e ceva foarte spiritual. Știți cum le numește Pavel asta? Lucrurile pământești. Pentru că oamenii aceștia cad în capcana de a pune foarte mare accent pe formă. Credeți că dacă era important, Domnul Iisus nu spunea, sau Apostolul Pavel, fiți atenți, când luați cina Domnului, două lucruri sunt importante, să fie azimă și să fie must. N-ar fi pus din nou versetul acesta, cina Domnului se ia cu azimă și cu must? Cel costa pe Dumnezeu să mai pună un verset la Biblie. Dar nu zice lucrul acesta. Știți de ce? Pentru că pentru Dumnezeu poți să iei cu pâine de ospite și cu vin, dar dacă iei cu curăție de inimă, cu cercetare de inimă, accentul ce cade în Biblie este pe cercetarea inimii. Ce îți poate fura bucuria este o viață trăită în niște reguli fără Duhul lui Hristos. Apostolul Pavel spune, când l-am cunoscut pe Hristos, când am cunoscut persoana aceasta, toate le-am socotit ca o pierdere. Știți cum e? De exemplu, sunt anumite contexte în care spune fetei, dacă te căsătorești cu băiatul acesta, noi o să te dezmoștenim. Sunt contexte de felul acesta. Dar fata spune, eu îl iubesc așa de mult pe băiatul acesta, încât eu sunt gata să pierd totul. Și părinții spun mai mult, dacă te căsătorești cu băiatul acesta, noi ne dezicem de tine ca și fiică. Și fata și ce spune? Eu iubesc pe băiatul acesta. Se căsătorește cu el și toate celelalte, spune, pentru că ea îl iubește pe el, le socotește ca un gunoi.
Deci puse pe balanță, zice, pentru mine a fi cu băiatul acesta pentru care m-a rugat și am visat, sper că din numai că așa e, face totul. Nu încurajez prin aceasta, dar genul acesta de acțiuni. Eu spuneam că din anumite contexte, de exemplu, dacă o fată care din context musulman s-ar căsători cu un băiat creștin, asta s-ar întâmpla. Apostolul Pavel spune, când l-am găsit pe Hristos, am fost avertizat, o să pierzi totul. Și el spune, eu am fost gata ca să pierd totul. Și el spune, și acum alerg. Ziceam senzația că încă nu l-am prins cu totul, ziceam senzația că încă nu l-am cu totul și zic, lăsând ce este în urmă, mă arunc înainte, spune în capitolul 3, pentru premiu, vreau să câștig premiu, vreau să ajung la final. Pentru că eu îl iubesc pe Iisus, pentru că El este viața mea, pentru că El este bucuria mea, pentru că pentru mine a trăi este Hristos. Eu am o poveste așa de dragă. Este istoria unui cioban din Australia, unui păstor adevărat din Australia. Asta avea foarte multe, nu știu câte oi avea, dar știu că avea 2000 de hectare de pământ. Și oile erau pe 2000 de hectare de pământ. Și omul acesta a auzit că există o cursă în Australia anuală de 870 de kilometri, traversează cumva o parte a Australiei. Cursa aceasta de obicei între 8-10 zile durează. Indiferent cum alergi, iei startul și trebuie să ajungi la final, alergând sau mergând pe jos. Și omul acesta de 61 de ani, Cliff Young, interesant că te așteptai să fii Cliff Old, dar eu să ai Cliff Young, la 61 de ani, cu cizmele lui, salopeta lui, mâinile în buzunar, se prezinte la start. Lângă el, dreapta, stânga, sportiv, echipament, sponsor, Adidas, Nike, tot frumos acolo, și ăsta cu cizme. Și o lua și galoși în caz că plouă, să nu se ude la picioare. Și deodată imaginea asta pitorească acolo o stârnește interes. Și vin televiziunile în jurul lui și spune, ai mai alergat? Zice, eu am alergat după oi, știi? Când venea furtuna, tunete, oile să sperie, zice că asta-s proaste, să sperie și trebuia să fug după ele. Câte 3 zile și 3 nopți fugeam după oi. Zice, ăsta e antrenamentul meu. Dar sponsor ai? Zice, ce ai sponsor? Zice, n-ai sponsor, nu poți să participi. Echipament? Păi zice, cu asta. Zice, n-ai echipament, nu poți să participi. Dar bătrânul știa pe a lui, nu? Că dacă poți să fugi după oi 3 zile și 3 nopți, poți să fugi și 670 km, așa că și-o înfundat mai tare mâinile în buzunare și și-o băga capul între umeri și-o zis, eu să alerg oricum. Sportivii aceștia aveau o regulă așa nescrisă, dacă vrei să alergi cursa asta de 670 km, ar trebui să alergi într-un anumit ritm, adică mergi într-o alergare ușoară, așa, cam 18 ore, mai dormi 6 ore, după aceea iar o ieși 18 ore, cam ăsta era ritmul. Noaptea dormi, ziua alergi. Bătrânul nu știu regula asta. Adică când pleca la start, vă dați seama, ăsta 61 de ani, cizme, cu salopeta, ceilalți o luat-o înainte și au rămas în urmă, toți au plecat, l-au pierdut din câmpul vizual. Dar când au venit seara, după 18 ore, toți s-au dus la culcare, însă bătrânul prin noapte alerga. Și așa, timp de 5 zile, din urmă, bătrânul a ajuns înainte. Și spre uimirea tuturor, termină cu 2 zile mai repede. În 6 zile termină cursa. Ajunge primul cu un avans foarte mare. Și înconjoară iară reporterii. Știți cum îți ca niște hiene. Și spune, felicitări, ai câștigat cursa. Zice, da, așa se pare că am câștigat cursa. Ai $10.000, ce o să faci cu ei? Zice, eu n-am știut că există premiu. Și zice, $10.000 pentru mine? Zice, nu mi se pare corect. Dar așa era alergat. Și ia $10.000 și dă la următorul 2.000, la următorul 2.000, la fiecare. Zice, pentru mine nu-mi trebuie. Eu am alergat pur și simplu să pot să văd că alerg. Și cineva îi pune o întrebare, și cum ai putut să alergi
non-stop zi și noapte. Și el a zis, mi-am tărit cizmele, imaginându-mi că înaintea mea sunt niște oi care au nevoie de ajutorul meu. Că sunt speriate de furtună și că trebuie să ajung la ele. Asta făceam 3 zile, am zis că pot să fac și 6 zile. Știți ce l-a făcut pe omul acesta ca să ajungă la finalul cursei? Au avut o anumită mentalitate și o mentalitate sănătoasă. Cazul e real, nu l-am inventat. Dacă o să-l căutați pe net, o să-l vedeți, există înregistrări, filmulețe cu el. Istoria lui e extraordinară. Știți, uneori în alergarea aceasta a vieții ar trebui să alergăm așa cu zâmbetul pe buze, dar sunt 3 lucruri care, spuneam în seara aceasta, ne fură zâmbetul acesta, ne fură bucuria din inimă. Sunt împrejurările, capitolul 1, da? Există o mentalitate greșită, gândul lui Iisus Hristos din capitolul 2 și al 3-lea lucru, când alergăm pentru lucrurile pământești și nu alergăm pentru Hristos, capitolul 3. Vei spune în seara asta, frate, dar eu parcă mă simt nefericit sau nefericită, cum aș putea să o fac? Domnul Iisus are bucurie. Eu însumi, zilele trecute am zis, Doamne, mi-ar place să pot zâmbi tot timpul, dar numai dacă pui Tu un zâmbet pe fața mea, că eu nu l-am. Nu l-am avut nici în ziua când m-am măsurat. Toți colegii mei, Manuela mi-a zis, fii atent, mâine nunta, să zâmbești, să zâmbim, să fim așa, dă bine și la poză. Mi s-a părut cel mai stupid lucru să zâmbesc. Nu că nu eram fericit, nu puteam zâmbi, era ceva din interior care parcă mă bloca în loc să zâmbesc. Eram serios și îmi făceau colegii semn, zâmbește, zâmbește. Dar nu venea din interior. Știți, dacă lipsește bucuria din viața noastră, asta numai Duhul Sfânt o dă. Într-un mod supranatural, cum spuneam, fericirile astea, gândiți-vă, meditați și la asta, vin într-un mod împotriva regulilor omenești. Nu poți să fii fericit când oamenii te vorbesc de rău sau când te prigonesc. Dumnezeu zice, da? Eu spun că poți să fii fericit, pentru că fericirea asta e de la mine, nu e de la tine. Știți, asta e împărăția lui Dumnezeu, aici suntem, aici alergăm. Când ești cu capul în împărăția lui Dumnezeu, atunci Dumnezeu te poate ajuta să alergi cu un zâmbet larg în inimă. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Examenul îl dăm toți și nu în seara asta. Examenul o să fie de mâine. Mie mi-a plăcut tare mult, într-o zi când s-a schimbat ora, a ajuns cineva la biserică și a întrebat ușierul, gata predica, că s-a ajuns cu o oră mai târziu, că s-a schimbat ora. Dar ușierul înțelept, a zis, predica nu-i gata. Predica au fost gata de predicat. Dar acum predica trebuie trăită. Predica nu se termină aici. Examenul, să știți că îl dăm toți. Și surorile, și frații, și eu, și predicatorul, și trupa de laudă și de închinare. Pentru că examenul înseamnă să ne păstrăm bucuria în ciuda circumstanțelor, în ciuda mentalităților, în ciuda presiunilor, lucrurilor pământești. Noi să spunem, noi alergăm împreună cu Hristos. Și ziua și noaptea. Amin.